Uitați la ea cu foc, dar nu știi ce ascunde. Pozele de pe Facebook, de mine sunt vorbite. Cine e fata din vis, dată cu parfum de mis? Ți-a gătit numai o dată și-ai știut că-i moldoveancă. Are și stil, are și clasă și ajunge de vreme acasă. O vezi pe stradă, o vezi pe TikTok și ți-a inimioara foc. Și-ți audă ritmul, să răsune tova, frumoase fetele din Moldova, blonde sau brunete, cele mai cochete, nu mai găsești așa fete. Și-ți audă ritmul, să răsune tova, frumoase fetele din Moldova, blonde sau brunete, cele mai cochete, nu mai găsești așa fete. Are zâmbet de vedetă și nu ține vreo dietă. Ți-a șoptit din prima oară că nu-i vreo fată voinară. Zâmbește discret, pășește încet, știe farmecul secret. Născută în Moldova, femeie model, poți să-i faci rost de inel. Și-ți audă ritmul, să răsune tova, frumoase fetele din Moldova, blonde sau brunete, cele mai cochete, nu mai găsești așa fete. Și-ți audă ritmul, să răsune tova, frumoase fetele din Moldova, blonde sau brunete, cele mai cochete, nu mai găsești așa fete. Să-ți audă ritmul, să răsune tova, frumoase fetele din Moldova, blonde sau brunete, cele mai cochete, nu mai găsești așa fete. Să-ți audă ritmul, să răsune